sară de acolo. Mângâie-l, mana, ca să stea la tine. Au! Ia-l-i mâinile după el ca să o filmeze. Stai aici, mama. Papă! Mă papă! Auzi că să mă papă! Mama, stai. Dar zici cum zici să mă papă! Uite, da, să-l mângâi ușor așa, că nu te papă, să joacă. Uite așa, uite frumos așa. Uite așa, așa, așa. Așa că nu ne papă. Mă cum să mă papă? Uite, mama, uite, mama. Ce zice? Uite, mama. E somn, mama? Da, ape. Vrea la... Să bea lapte. Lapte! Ca tine la biberon. Zice că e sul, mama, o să dea. Îl culcă. Tu să nu te dă oi. Cu ochionii tăi albani, cum Tu să mă să-mi scui fata. Tu să nu dă oi de pișoalcă? Are și mama oi, măi. Ui, mama. Gata. E cu minte, măi. Urechi. Ureche, zice și ureche. Totul știe. Mama. Mai, mama. Coadă. Are coada, Eu mama. trebuie să fac de ce la pitulă coada. Nasul, ochii. Nu, papa. Nu, papa. Nu, pa, nu pleacă pa, stă cu tine. Nu mai pune fata gura pe el. Ce-l iubește. Și stai cu minte. Nu știu că e beată să îmbujoră în obraj. E beată. Să îmbătă fâțalea sa. Tati, mai pune fata gura pe el. E-al tău. Mama, nu, papa. Oleu, Mama, nu pleca pa. răspunsuri, tati. Cântă-i ceva la mama, o să stea. Uite-te. Să se uite la ea. Are ochii închiși. Arătă cum să uiți. Ai, măi. Nu-i trebuie jucărie dacă are mama. Tati, vezi că te Ana gândă. are blana mare. Doamne, ce-l iubește. Ia mă să facem baie lui Popi. Are părul mare, mana. Păi nu puteți să-l tundeți. Cum dracu să tunzi mâță, mamă, că nu-i... Măta mare. O pârlești cu arzătorul ca pe porc. Să o radem. E mâine seară, mâine vine. Cauți de Pe Pro TV să-l o las fierbinți. Și ăla vine cu portul ăla de bine și face, păi l-ai părlit înainte să-l tai, că e negru ăla. Păi ce au, n-a văzut e copii. Și vine aia, vine aspirina îmbrăcată în Moș Crăciun. Îl curăța cu șlaiful, cu poizul. E pe Facebook am văzut la... Cine? Tot ăștia? Nu, la...